Ei bine, dacă toată lumea avea impresia că sunt un mare fan CF Moto și un mare hater al ATV-urilor de la Linhai, în primul rând că SGU a fost foarte puțin menționat în clipurile anterioare, într-adevăr dețin un CF Moto 625 de 4 luni de zile, timp în care am reușit să facem destul de multicele upgrade-uri de la distanțiere, overfendere laterale, overfendere spate, mașoare încălzite, LED bar și proiectoare. Pot spune că am avut numai experiențe plăcute și ieșiri în care acest ATV nu a dezamăgit absolut niciodată din niciun punct de vedere. Iată că dacă eram arătat cu degetul ca fiind un contestatar al ATV-urilor Linhai, am făcut pe dracu și am adus dracu în curte. Ce înseamnă asta? A apărut un Linhai Landforce 650 Pro, la care, bineînțeles, o să începem partea de upgrade-uri, ladă spate, distanțiere și overfendere, plus LED bar și proiectoare. Trebuie să-l facem cumva să pară un ATV mai impunător. Dacă vă uitați la ambele, probabil o să sesizați că CF Moto este mai masiv și mai impunător, sau cum îmi place mie să-i spun, arată ca un ATV de bărbați, versus Linhai, care în momentul ăsta arată ca un ATV de copii. Vreau părerile voastre în comentarii, ce ați alege, CF Moto 625 Touring sau Linhai 650 Landforce Pro. O să vă las aici un link, să intrați pe profil, o să urmăriți mai multe clipuri legate de ATV și, bineînțeles, mai multe clipuri legate de experiențele pe care le-am atât cu 625 Touring de la CF Moto sau cu Linhai Landforce 650 Pro. Să aveți un an nou cât mai bun și toate cele bune. Vă pup!